Dacă ai chef de o evadare de weekend și nu știi ce destinație să alegi, vorbim acum despre câteva recomandări pentru tine, câteva orașe votate de peste 1,5 milion de turiști din lumea întreagă, ca fiind cele mai bune destinații de weekend din Europa. Ce le face deosebite și care sunt, îți spune Florin Popescu, manager la Paralela 45 Experience, care este acum în direct la Aleph News alături de noi. Bun găsit! Bună seara, mulțumesc frumos pentru invitație. Hai să vedem care sunt aceste orașe în topul europenilor și de ce sunt ele atât de apreciate. Odată cu ridicarea restricțiilor a reapărut și apetitul românilor pentru city break-uri. Am văzut și eu acest top și pot confirma faptul că orașul Ljubljana, prezent pe primul loc din Slovenia, este un oraș ideal pentru o escapadă de câteva zile. Centrul istoric, pietonal, oferă foarte multe lucruri interesante, atât din punct de vedere al vizitelor, cât și din punct de vedere culinar. Marbella din Spania îmbină atât vizita cât și plaja. În ultima perioadă, mulți nomazi digitali și-au mutat cartierul general în Spania sau Portugalia, în orașe care îmbină obiectivele turistice din centrele istorice cu plaja. Nu în ultimul rând, am văzut orașul Amiens din Franța. Este o bijuterie verde cu multe parcuri și grădini, dar și cu celebra catedrală din Amiens, construită în stil gotic, sau muzeul de Picardie. Dar pentru perioada următoare, lăsând la o parte acest top, care ar fi recomandările? Unde să mergem? Haideți să vă spunem de topul solicitărilor venite la agenția noastră. Pe primul loc ne-a surprins faptul că foarte mulți au cerut Paris combinat cu Disneyland. În felul acesta, turiștii pot vizita principalele obiective din Paris și pot merge 2 zile la Disneyland cu cei mici. Pe locul 2 se află, fără surpriză, orașul Istanbul, unde pe lângă Grand Bazar, Moschea Albastră sau Palatul Topkapı, turiștii pot ajunge în partea asiatică și chiar la Princess Islands în Marea Marmara. Totodată, Roma sau Milano rămân city break-urile de bază pentru o scurtă incursiune în istoria Imperiului Roman, a modei sau, de ce nu, a bucătăriei italiene. Iar apoi mai pot menționa city break-uri la Barcelona, Valencia, Budapesta, Viena sau Lisabona, care sunt deja city break-uri consacrate pentru turiștii români. Sună foarte bine oricare dintre aceste vacanțe, că tot a venit vara și avem chef de călătorie. Vă mulțumesc mult! Mulțumim!